continuăm partea a doua. Bă, hai să luăm sus. Sus! Chemați ambulanța, vă rog. Hai să... O ambulanță mai încolo. Am revenit. Am revenit de la spital cu Luca. Luca e bine. Am ieșit de la Luca. Am ieșit de la spital. Un pic, acum pot să-mi conduc și eu bicicleta mea. Motoreta. Bicicletă, motoreta. Hai să-i aprindem. Lumina, față. BMX-ul de România. Partea a doua. S-a vindecat, gata. Și când e... Am o idee. Ia, un moment mai... Bă, ești bine? Din nou, bă. Avem doctorul Luca aici. Sunt doctor. Argentina. Da? Argentina. Argentina, 10 mesii. Da. Ești bine? A venit doctorul la tine. Bă, cineva să-i ridice bicicleta. Oh my god, ce se întâmplă? Puneți-i cricul. Trebuie să terminăm videoclipul, că ne ducem la spital. Vă mulțumim, pa!